Băi, nene, dar e cam urâtă limuzina asta. A, Lori, uite, are bară de striptease, ia. A? Mă, și nici nu miroase rău ca altele, știi? Fă, ce e sărăcia asta de limuzină? Tu ești sigură că suntem unde trebuie? Da, mă, nene, mi-a zis Titi Popel că ne duce cu limuzina lui la Brănești. Mașină mare, scria Brănești, asta e. Auzi, care e Titi Popel? Care e văr cu Viorel Violentu. Care e Viorel Violentu? Ăla care e rudă cu Edi Cuțit sau cu Fane Sorcător? Cu Edi Cuțit, da, da. Dar stai, la care Edi Cuțit te referi? La care e frate cu Dorel Barbaru sau care e cu Sică Pandișpan? Care e Dorel Barbaru? Care era Armăsaru. Și-a schimbat numele anul trecut. A, de la Job. Auzi? Dar Popel ăsta din Brănești al tău are mulți legi sau foarte mulți? Pe față? E unde pe cur? Dacă mulți. Dacă mulți? Păi vezi că ești proastă. De ce, mă, nene, mă faci proastă? Ești proastă, că asta e, că cu tine așa se întâmplă la Job. Ăla n-are bani, n-are limuzină. Asta e. Se întâmplă cu tine că nu verifici tu interlopii și averile lor. Păi suntem cu niște săraci aici, uite. Păi și unde dracu sunt? Păi asta e, suntem la autobuz spre Brănești, cu săracii ăștia. Mamă, Lori, că poate nu săraci ăștia. Ne-arăt curul ăsta. Nu simt nici măcar monezi, dar pui bancnote. Ți-am zis, niște săraci nu știu să trateze domnișoară. Biletele la control, vă rog. Cine e eu? Pe cine? Eu? El? Care mor? Bilete la control, dragă. Păi nu ne recunoști? Nu. E? Da. Da, acum, ia. A, acum? Nu. Băi, deci noi nu suntem oameni de rând, noi suntem persoane mondene. Și ce mă interesează pe mine? Bilete la control, dragă. Băi, nene, noi îți umplem tarabuanta asta cu mondenitate. Hai, lasă-mă. Da? Ce lasă-mă, mă, ce lasă-mă? Păi tu, în loc să ne dai nouă băutură gratis, tu ce faci noi la întrebări? Ia-mă cum te cheamă. Ia, știi, citești? Controlor. Așa. Ce mă, tu ești italian? Con carne, controlor, con italian. Con bilete, hai. Ce ziua, mă, Ha? Ține? Merge? Hai că ne înțelegem noi. Băi, nesimțitule, pe cine dai tu jos din autobuz? Tu știi cine suntem noi, mă? Băi! Nu te mai enerva, Felița. Lasă că sunt niște săraci. Mă, ce m-a stresat asta, mă? Ce faci acolo? I-am dat un mesaj lui Titi Felie să vină să ne ia cu limuzina. Care e Felier? Ăla de rudă cu Cocoblănosul? Cocoblănosul nu e maimuța lui Nuțu Cămătaru? Ăsta ne lăsa pe centură. Hai, fetiță, să mergem de aici, că ne confundă ăștia cu curve obișnuite. Ia!